Și spune-ne, Amalia, cum o percepi pe Larisa? Nehotărâtă. Am găsit-o ca într-o cameră de terapie intensivă, ca într-o cameră, adică e mai mult un fel de hologramă improvizată. Dar în holograma aia e ea. Am atins-o, am văzut, i-am cerut acceptul și mi-arată pe un perete, da, deci nu e televizor, e ca pe un perete, rulează o imagine dintr-o casă în care este însărcinată, are în jur de 18-19 ani, ceva de genul. Este însărcinată, naște un băiat. Îi percep un tată foarte violent, în sensul că nu contează că e însărcinată. E foarte violent și cu ea și cu mama ei. La un moment dat îmi derulează mai repede imaginile. Le percep și pe ea și pe mama ei și pe copil. Au nopți în care dorm pe afară, au nopți în care pleacă prin vecini, au nopți în care se ascund de violența tatălui. La un moment dat percep că este iar însărcinată. În momentul când naște o fată, dar o percep destul de grasă, bebelușul ăsta. Rămâne paralizată de la brâu în jos. Și de atunci începe cu adevărat chinul și trauma lor. Adică ce a fost până acum a fost așa floare la ureche, în sensul că nu mai se pot ascunde și trebuie să stea și să suporte bătăi. De cele mai multe ori o percep și pe ea și pe mama ei cum apără copiii, în special mama, ea deja rămâne la pat, nu se mai poate mișca, dar copiii sunt pe lângă ea prin pat. În momentul în care tatăl vrea să o lovească pe ea, tata se duce și se urcă, mama se duce și se așează peste ea și peste copii și în felul ăsta primește mai multă bătaie mama. Dar ce mi se pare dubios este că la un moment dat îi percep mama ducându-se afară la animale, iar tatăl o violează în casă de față cu copiii. Uită-te cu câte vieți în urmă s-a întâmplat. Îmi spune că 2 vieți precedente la fel. Deci ultimele 2 vieți. Îi regăsești membrii familiei în actuala viață? Mama, tata, sunt părinții de atunci, iar fratele și fata ei sunt copiii de atunci. Bun. Apropo, în viața respectivă, destul de mică, văd că și fata a fost violată de bunic. Copilul ei de atunci? Fata ei de atunci, da. Dacă te uiți la ea acolo, unde a acumulat emoțiile? Unde a stocat emoțiile care s-au creat atunci, traumele, nemulțumirile? În ochi, în abdomen, în ochi și de la brâu în jos, dar și în inimă. Bine. Mulțumim pentru informații. Ne întoarcem acum aici la ea și te uiți câtă energie a sufletului are ea. 41. Știe câte vieți are Petra? 456. Și de unde a venit? Sirius. De ce a venit? Mai știe? Îmi zice ceva cu hotărâre, cu determinare, cu voință. Să insufle hotărârea, determinarea și voința umanilor. Și a reușit să o facă? Da, parțial da. Da? A fost împiedicată? Știe că a fost împiedicată? Știe că a colaborat.
Mai știe cu Știe că cine, a avut ajutoare externe. mai știe cu cine a colaborat? Da, îmi spune Dracos, Satan, câteodată Iahve, dar nu mereu, spune că nu prea rezonează cu Iahve. Primul om și Lilith a colaborat foarte bine cu Lilith o perioadă. În momentul în care a intrat în energie masculină predominantă, e ca și când n-a mai fost aderență între ele două. Și au început să-i pună piedici, hă? Lilith nu s-a retras. S-a retras? Nu are nevoie de masculi, Lilith urăște masculii. Hai să-i chemăm atunci pe toți, să vedem în ce mod au împiedicat-o, cât sunt și câte contracte au. Larisa, acum în gândul tău, repezi după mine că dorești să chemi acum în fața voastră toate entitățile cu care ai colaborat și care au căutat să te înșele și ți-au creat programe în defavoarea ta, să vină în fața voastră cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, înțelegerile toate, verbale, scrise, nescrise, din necunoaștere, din neînțelegere și așa mai departe, absolut tot să vină ca să-i cunoști cu adevărat, să-ți amintești de ei, să-i eliberezi pentru că acum, iată, dorești să-ți recuperezi toată puterea, toată memoria și nu o să mai ai nevoie de ei ca să-i hrănești și să te înșele. Cât număr până la 3, toți vor fi prezenți acum în fața voastră. 1, 2, 3. Iahve, Dracos, Ra, Satan, primul om, și Belzebut, toți au subalterni. Pe plângere, pe tristețe, pe oftat, iar lacrimi, suferință, căutare, amăreală, confuzie, neclaritate, disperare, depresie, neconectare și vină. Lilith, ai zis, e și ea pe acolo sau nu? Nu are contact? Nu, n-a venit. Ok. Da. Cam atâta, da? Ok. Larisa, îți imaginezi lângă tine un foc purificator de frecvență optimă pentru a-ți arde toate aceste contracte din scoarță în scoarță, acum, pentru totdeauna. Cât număr până la 3, dai comandă să le arunce în focul purificator pentru totdeauna. 1, 2, 3. Acum se ard în totalitate. De oriunde, de oricând. Da, s-au ars și spiritul meu a chemat acum și pe Lilith și îi spune că vrea să știe că, spiritul meu îi spune că știe că s-a dezactivat contractul cu ea, dar totuși insistă să-l ardă. Iar Lilith îi arată ca un fel de scoarță de copac în care o aruncă în foc. Foarte și bine. îi spune că de bunăvoie a renunțat la colaborarea cu ea pentru că nu are nevoie de masculi. În colaborarea cu ea, ea făcea bărbații să sufere. De când a intervenit colaborările ăstelalte, bărbații au făcut-o pe ea să sufere, iar ea nu acceptă așa ceva. Ești liberă să faci ce vrei, contractul amprenta se ardă, copia, holograma ce este se ardă în totalitate pentru totdeauna, pentru că Larisa refuză acum să mai colaboreze cu ea și refuză să o mai invoce și să-i mai ceară ajutorul. Și l-a chemat, a plecat Lilith și l-a chemat pe înapoi spiritul meu. Și i-a spus spiritul meu că în numele
prietenei noastre desface toate ritualurile făcute, conștientă sau inconștientă, de botez, de cununie și ritualurile vrăjitorești care au avut legătură cu el. De Iahve vorbești, da? Da, Ok. Foarte bine, să ardă tot. Ce a făcut toate ritualurile, toate procedurile și să interzică acum, Larisa, că am uitat să te întreb despre capitolul ăsta, să interzică, dar probabil că își dorește să interzică să mai trimită cineva ceva în sensul ăsta, rugăciuni, acatiste și alte proceduri care să o conecteze cu Iahve. Acum, Larisa, dacă ești de acord, îți Da, da, sunt de acord. îți rostești în gând că refuzi să mai primești de acum încolo orice vine către tine din partea lui Iahve, pentru că refuzi să te mai conectezi cu el. Destructurezi din start. Bun, Amalia, mergem la scanare acum să vedem ce i-au lăsat, contractele în corpul ei, toate implanturile, toate blocajele, toate programele destructive, să le eliminăm, să le ardem în focul purificator pe măsură ce le descoperi. are o coroană pe cap cu semnul cruci în frunte. Asta îi provoacă confuzie și nehotărâre totală. E ca și când vrea să plece în stânga și o ia în dreapta. Vrea să ducă la, dau un exemplu, la Carrefour și ajunge la Kaufland. Asta îi provoacă și durere de ochi. Tâmpla dreaptă cu urechea dreaptă are ca un fel de bilă magnetică în urechea dreaptă. Asta îi provoacă dureri de umeri, de ambii umeri, dar totodată parcă îi întreține emoțiile de neputință și nehotărâre. Parcă îi le ține tot timpul acolo, neputință, nehotărâre și îndoială. În fizic, câteodată simțeam fundată urechea asta sau auzea ori presiune, ori țiuituri în ea. Chakra gâtului are ca un fel de smoc de ardei roșii. Asta îi provoacă usturime și rușine, atât în comunicare cât și în exprimare emoții. De-i senzația de usturime care o are în gât. Iar plămânul percep că e, cum să spun, corpul ei simțind smocul ăsta de ardei în gât, corpul ei produce în permanență mucus pentru expulzare. Da, scoatem toată această creație în afară aici și ardem în focul purificator. Îi percep ca un fel de busolă pe inimă. Iar busola asta e ca un fel de ceas. Foarte ciudat. Nu-mi dau seama dacă arată 10 fix sau 12 sau 12 fără 10. Deci limbile sunt la fel, una la 10, una la 12. Să cerem să-ți arate adevărata informație și scopul acestei busole, ca implant, ca program, ca tot ce conține ea, așa în rezumat. Este vorba de o cumpănă repetitivă, dar nu-mi spune cumpăna ca să nu-i influențez mentalul. E veche? A funcționat și până acum sau e pusă acum pentru viitor? Nu, e foarte veche, se repetă De mult timp se repetă ciclul. ciclic. Ba chiar aș spune de mai multe ori în aceeași viață. Ca să o sperie, ca să o țină în tensiune, ca să o facă să sufere. O scoatem acum și o aruncăm în focul purificator pentru totdeauna, pentru că ea este liberă să-ți creeze realitatea și nu are nevoie de aceste piedici.
De aici și frica care o avea în piept și în inimă. O simțea, o Pentru că, percepea cât de cât, da. da, ea știa că urmează să se întâmple ceva, adică cu cât urma să se întâmple ceva, cu atât parcă avea un tremur interior, o frică la inimă și la stomac. Acum văd că spiritul meu îi ia și îi destructurează două umbre din spate. Una spre umeri, una era către bazinul ei. Îi mai scoate din pancreas ca un fel de boabă de porumb. Nemulțumirea vieții și dulceața vieții lipsa, îi împiedica dulceața vieții și bucuria vieții. Nu-i percep la ficat nimic, dar văd niște ca și programe, constrângerea, comparația, nelămurirea. Le scoate. Îi percep ca un fel de fractură la bazin, ceva de genul, ca și când a născut și a fost tăiată, ceva de genul, adică are o cicatrice mare din viața respectivă în care a rămas paralizată după naștere, s-a rupt foarte mult și de atunci durerile au continuat și au persistat, mai ales că s-a întâmplat 2 vieți la rând aceeași traumă, ca și când s-a amplificat. S-a încercat și hibridizare cu ea, dar nu a fost stabil, adică nici măcar s-au introdus embrioni acolo, dar e ca și când asta s-au introdus, mâine au ieșit. N-au făcut aderență datorită mediului foarte acid. Aș zice ca niște hernii, la cum văd eu aici oasele astea, între omoplat și coccis. Cu siguranță are coloana puțin strâmbă sau foarte noduroasă și în fizic. Nu prea are energie vitală în coloană. La cap îi percep foarte multe linii neuronale începute și stagnate. S-a apucat să lucreze și nu le-a dus până la capăt? Da. E ca și când i-a fost ori s-a îndoit de ea și s-a oprit totul brusc, ori s-a distras atenția și la fel s-a oprit totul brusc. Nu-i percep avorturi, în schimb picioarele le percep îmi vine să zic ca 2 morcovi ploștiți cu frunze cu tot. Adică e ca și când a rămas cu trauma asta a paraliziei, ca și când, deși spiritul meu îmi spune că își folosește picioarele în fizic foarte mult, în energetic a rămas amprenta aia a picioarelor nefolosite 2 vieți la rând, știi? De acolo și senzația oaselor, mușchilor, pielii, țesuturilor de la șolduri în jos, e ca și când parcă nu sunt hidratate, nu primesc energie cât să le întremeze și nu stă cu atenția pe ele, pentru că ea se axează pe durerea care îi este provocată în fizic. Ei mai percep și niște lanțuri de piciori. Asta e dintr-o viață în care a fost sclavă
A fost o sclavă rebelă și a fost foarte mult timp ținută în lanțuri, priponită, îmi spune spiritul. Dar și ținută în soare foarte mult. E ca și când o torturau ca să o îmblânzească, dar nu a avut șanse, iar soarele respectiv e ca și când i-au afectat ochii. Ochii, capul și la fel, picioarele, foarte, foarte rău. Pe lângă faptul că de fiecare dată când și-a scos neputința, e ca și când amprentele astea ale cătușelor, ale lanțurilor, îi activa neputința din viața respectivă. Ca să nu mai spun și astea două precedente. Iată că oricât am lucrat câteodată, dacă nu scoatem amprenta aia veche, cam în zadar. Mai are ceva pe tălpi, dar are ca două bucăți de gheață lipite de tălpile ei. Dar nu, cum să spun, sunt implanturi, dar nu sunt puse de altă entitate. Sunt puse de ea. În momentul când stătea înlănțuită în atmosfera aia arigă, zic bine? Aridă. Da. Își imagina tot timpul o ploaie răcoroasă și își imagina că stă cu tălpile pe apă rece. Și în felul ăsta, cum să spun, câteodată la un moment dat, reușea să simtă răcoare în tălpi, dar ea deja mental și inconștient și-a construit două bucăți de gheață sub tălpi. De acolo și senzația care tălpile foarte reci câteodată. Și de acolo și senzația care tălpile amorțite câteodată. Cât e de important, uite, ce ne creăm la un moment dat, din dorința de a ne rezolva o problemă și uităm să destructurăm. Mare atenție, da? Nu și-a dat seama, da, nu și-a dat seama. Da. Și-a rămas cu ele acolo create. Dezechilibru, chakra rădăcină are și un fel de mucus blocator. Nu este blocată total, parțial, dar oricum este dezechilibrată. Dezechilibru chakra sacrală, dezechilibru chakra inimii, chakra gâtului și coroana. Mâinile ei le percep foarte fragile, ca și când atât de fragile încât mi arată, ca și când ține un pix, îi pică pixul, ca și când ține un caiet, câteodată îi pică caietul de mână, ca și când și o ceașcă mi arată, când stă cu o ceașcă în mână, parcă are momente când îi tremură mâna cu ceașca respectivă. Sunt secătuite de energie și mâinile, ca și picioarele. Apucă lucruri de nevoie, nu apucă lucruri din plăcere. Face cu mâinile lucruri de nevoie, nu le face din plăcere, din obligație le face. Ca să mulțumească pe alții, nu ca să fie ea mulțumită. Face foarte multe lucruri în defavoarea ei ca să mulțumească pe alții, spune spiritul meu. Iar spiritul ei spune că așa nu se mai poate. Trebuie să vină schimbarea. Chiar dacă multora le e frică de schimbare, că pare că îți fuge pământul de sub picioare, în momentul când simți că îți fuge pământul de sub picioare, atunci este cazul să-ți faci alegerile mai important, pentru că atunci vine și schimbarea imediat. Spiritul îi spune, îmi arată de fapt, că e ca și cum ți se închide o ușă în față, dar dacă te întorci cu spatele, vezi geamul pe care poți să ieși.
Nu-i mai percep nimic. În stomac văd că îi mai scoate ca niște... ca și când au fost niște larve astrale acolo și ca și când le-a eliminat, dar a mai rămas energia aia amprentată a lor. De acolo și senzația de grețuri și de arsuri câteodată. Bun, a scos tot, a aruncat în focul purificator, a destructurat, a anihilat, a transformat. Totul s-a eliberat. Acum mergem la liniile de potențial de suferință. Să vedem, curățăm și acolo tot ce a proiectat destructiv pentru ea. Și dai comandă și tu, Larisa, să se curețe toată această linie de toate proiectele neplăcute destructive pentru tine, că vrei să eliberezi, să luminezi și să-ți creezi o nouă realitate așa cum îți este ție mai bine și mai plăcut. Da, pe nehotărâre și pe nevoia de a fi puternică am văzut că și-a construit foarte multe. Cele mai proaspete erau pe protecții excesive. Da, pe frica de atacuri. Iar înainte să ajungem la linii de potențial, mi-am auzit spiritul zicând, de fapt vorbea spiritul meu cu spiritul ei, că i-ar fi benefic să plângă câteodată. Nu, plânsul nu înseamnă slăbiciune, câteodată plânsul înseamnă eliberare, câteodată plânsul înseamnă ungerea ochilor, hidratarea ochilor. Da, așa este. Acum o deconectează și de la conștiințe colective, egregoare și astrale inferioare. Foarte bine, dacă este momentul acum să scoată și ce avea ea în exces, disperare, depresie și vină. Da, peste tot. Rezistența la schimbare după peste tot. Neputința îi mai scoate din picioare. Neclaritatea îi o scoate după peste tot. Confuzia îi o scoate din cap și din mijloc. Nedreptatea, Așa, regrete, grijă excesivă. tristețea îi o mai scoate din spate și din spate. Frica de viață și frica de viitor în familie îi o scoate din rinichi și din șolduri. Suferința pe toate planurile. Din stomac și din ochi și din gât. Și durerea. Așa, durerea, nemulțumire. După peste tot, o scoate și îmi pune spiritul ei ceva genul stop. Ok. Mergem mai departe. Să chemăm toate persoanele din viață pe care le-am întâlnit de când s-a născut până în clipa de față. Larisa, îi chemi și tu cu mentalul, spiritul tău, iată, este acolo, am înțeles. Deci o să lucrați împreună, inclusiv fata, cei doi parteneri de viață, tatăl care trăiește, Doi frați au venit. doi frați, da, Cumnată, doctori, profesori, vecini. Foarte mulți au venit. foarte bine. Să fie receptiv, să asiste, pentru că Larisa își dorește acum să curețe toate aceste cordoane cu ei, să destructureze tot ceea ce a creat greșit la adresa lor, ce le-a creat disconfort, tot ceea ce a creat ea greșit energetic și mental și emoțional, cu gândul, da, cu vorba, cu fapta, din toate timpurile până acum, să șteargă, să curețe, să destructureze toate aceste energii de joasă vibrație, ca să poată colabora pe frecvență foarte înaltă de acum. Ea s-a curățat, dorește să-și recupereze puterea, și-a conștientizat existența părții ei supreme, suflet și spirit,
care sunt singurele care le ajută, așa să facă și ei dacă vor să se ajute și să se trezească, să conștientizeze realitatea în care trăim, așa încât să curețe și ei cordoanele cu ea, la fel cum face și ea. Și ce ne spui despre Tatăl se înțelege de la sine că e karmic, adică nu da, așa. Uh, hmm. Băiatul și el e karmic, dar, cum să spun, e dharmic, nu e karmic. Fratele cel mic. fratele mic, da. Deci e dharmic, nu karmic. Aha, e pe plus. Mhm. Fratele cel mare nici pe el nu-l văd, adică e ca și când au avut mici neînțelegeri să rezolvate. În schimb, fata este aceeași fată, exact așa cum am presupus la început. Faza e că s-a schimbat situația, în sensul că în momentul când a venit prima dată, spiritul ei îmi spune, în momentul când a venit la întrupare în viața asta mamă, ar fi intrat, a venit exact în momentul în care mama respectivă avea ceasul acela pornit, în care era în cumpănă. Fiind în cumpănă, cu siguranță, deci mama fiind în cumpănă, cu siguranță fata ar fi murit undeva la 7 ani. Iar spiritul a considerat că ca să poată mama să facă pasul către evoluție, a convenit de comun acord cu spiritul fetei să întrerupe existența fetei la 1 an jumate ca să nu provoace și mai mare suferință să-i moară la 7 ani și la 2 ani de zile a intrat, dar, cum să spun, ca mama să nu-și dea seama că e aceeași, percep că a semuit-o foarte mult cu tatăl. Deci, ca mama să nu-și dea seama de chestia asta, a semuit-o foarte mult cu tatăl, dar a adus-o pe lumea asta, în viața asta, fix când s-a stopat implantul acesta care l-avea mama. Deci a fost un sincron, spiritul ei se aplaudă. Că a reușit să facă sincronizarea asta. Exact, a reușit să facă o sincronizare astfel încât să fie ambele să fie salvate, să se și reunească, să se și reîntâlnească, dar ca să nu îi dăuneze nici fetei. Pentru fată, într-adevăr, a fost traumatizant. Și încă este traumatizant, pentru că mama tot a rămas, având implanturile care le-a avut, în special ăla cu ceasul, mama tot timpul stătea ciclic, îi se activau cumpenele respective. Dar ceasul respectiv îi activa foarte mult și emoțiile, undele de formă deja existente. E ca și când fata simt de la ea un fel de comparație, simt de la ea un fel de, cum să spun, fata se simte comparată cu sora care a murit, neștiind că de fapt sora care a murit este tocmai ea. Da, mentalul ei nu a reușit să Tocmai de aceea fata, cum să spun, fata tot timpul s-a învinovățit. Că a venit pe lume, că sora ei a trebuit să moară ca să vină ea, astea sunt în capul ei. Da, dar de fapt sunt slăbiciunile datorate de traumele pe care le-a avut, plecare, venire, plecare, corect, intrare din nou și așa mai departe. Da, din slăbiciunea asta dar consideră și că i-a produs suferință mamei prin auto-învinovățirea că sora ei a murit și ea trăiește, dar de fapt ți-am spus, sora ei nu a murit, sunt una și aceeași. Ok. Sper că s-a făcut lumină în viața Larisei, că era o mare frământare. Da. Să curețe cordoanele și cu partenerii și cu toată lumea care e prezentă. Toate cordoanele s-au curățat odată și acum spiritul meu îi spune să le smulgă ca să cicatrizeze. Foarte bine. E ca și când am văzut un fel de
în momentul când și-a reactivat informația asta, dacă ea la nivel subtil o știa, doar că fusese amorțită, fusese în stare latentă, a avut un fel de izbucnire de plâns de fericire. Foarte bine să plângă, pentru că este benefic și necesar plânsul. Că este un eveniment important, deosebit, pe care l-a înțeles. Iar acum a trecut la Transgenerațional, da. la transgenerațional, percep că spiritul ei luminează, adică o lasă în continuare să-și facă eliberarea prin plâns. Ce remarc foarte interesant la ea e că cu cât plânge mai mult, cu atât parcă lumina ei, energia ei devine mai strălucitoare. E ca și când parcă ai văzut cum e becul ăla, îl dai mai tare, mai tare, mai tare, mai tare, mai tare. E cam așa face ea cu cât plânge mai mult, știi? Transgeneraționalul ei, foarte multe excluderi, foarte multe violuri pe transgeneraționalul ei, foarte multe femei persecutate pe transgeneraționalul ei, iar mama ei nu face excepție de la chestia asta. În momentul când a apărut la transgenerațional, mama ei a început să plângă și e ca și când și-a pus mâna pe inimă și nu spune nimic, doar că la fel are o fericire și are ochii înlăcrimați. Adică mama se abține ca să plângă în fața ei, dar este foarte mândră de ce a devenit fata și de cât de frumos strălucește. Și cam atât. Haideți să chemăm spiritul. Bun, să taie, să smulgă cordoanele, transmită informații, să-și caute adânc în nucleul sufletului lor, să-și găsească valorile, matricea originală, să se conecteze cu sursa, cu spiritul, cu sursa pură, cu spiritul lor. Mama ei primește informația asta, restul nu toți sunt atât de deschiși. În sensul că au suferit atât de mult încât unii dintre ei parcă caută răzbunare, unele dintre ele, majoritatea. Bine, nu că bărbații ar fi mai departe, că și ei au suferit la rândul lor, dar și în bărbații percep chestia asta de revanșă. Ceva genul, parcă așteaptă o revanșă. Larisa, transmite-le că orice emoție de răzbunare, de ură, de răutate îi atrage într-o capcană, într-o prăpastie din care apoi nu o să mai poată să iasă. Iertarea și acceptarea trecutului sunt pastilele magice prin care ei se pot înălța către sursa pură adevărată, către lumină, iubire, compasiune, respect și îngăduință a toți și toate, să-și găsească echilibrul ca să-și poată recupera puterea și memoriile, iubirea adevărată, ca să-și poată recrea o viață frumoasă, sănătoasă, în favoarea lor, nu să hrănească alte lumi prin aceste emoții. Să audă toți care vor pricepe acum, care vor pricepe altă dată. Este o informație care face bine tuturor și este necesar cât mai des să emitem, cred că, această informație în univers. Frecvențele înalte de iubire adevărată, iertare, acceptare și toleranța tuturor celor care s-au întâmplat ne eliberează de rău. Așa, și acum să smulgă toate cordoanele și să se elibereze. Tot spiritul le-a muls și de data asta, le-a smuls și de data asta și a cicatrizat și a zis exact așa: eu n-am nevoie să mi se ceară iertare, doar informează că în momentul ăsta conștient o să o iau în brațe și atât, punct. Și s-a repezit și o strânge foarte tare în brațe. Da, sigur, spiritul la nivelul de înțelegere pe care îl are, n-are nevoie de iertare, doar mintea noastră fizică a perceput ca un fel de iertare, ca să înțelegem, dar greșeli nu există, așa că nu are de ce să ierte. Ok, să o strângă în brațe. Cum te simți, Larisa? Bine. Nu mai încurg lacrimile.
Scur lacrimile, ai zis? Da, Ai simțit ceva în corp, o schimbare, o... da. Căldură sus spre cap. Mm, Piciorul drept un pic de durere, nu înțeleg de ce, că persistă încă. Așa. Și ca și corp așa, ești mai... Te-ai mai relaxat, mai ușoară, mai grea? Da, da, mai ușoară. Numai că toată perioada practic am plâns. Foarte bine, pentru că... Involuntar. Mm? Cred că involuntar, nu știu. Adică Da, simțeai nevoia Da. și nu ți-ai dat seama până acum. Foarte bine. Acum facem conexiunea cu energia pură a Pământului și îți imaginezi, Larisa, din centrul tălpilor tale, două fascicule de energie. Firișoare, rădăcini, cum vrei tu să le spui, să le vezi mai largi, mai luminoase, mai cum poți tu să le percepi, dar îți imaginezi cum cresc, se adâncesc în centrul Pământului și se unesc cu sfera pură de energie a Pământului, cu care te conectezi acum, în totalitate, cu iubire și recunoștință față de energia pură a Pământului și îți propui ca permanent să rămâi conectată cu această energie puternică atâta timp cât experimentezi pe Pământ. Și te vizualizezi acum până în centrul capului tău plină de această energie, de acest echilibru, stabilizare. Și din centrul capului tău un alt fascicul de energie se revarsă în jurul tău și caută energia pură a sursei și conștiinței universale cu care te întorci. Îți cauți, îți recuperezi, îți regăsești valorile, forțele, puterile, toate capacitățile tale, toate aturile tale cu care te întorci în corpul tău și te unești cu restul de energie. Activezi toată memoria și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, echilibrezi emisferele, dreapta cu stânga, le îmbrățișezi, le iubești și integrezi cele trei părți importante, suflet, spirit, minte, în corpul tău și îți propui ca totdeauna să rămâi în acest echilibru alături de toate părțile tale pentru experiment conștient și în favoarea ta. În abdomen. Wow! Foarte bine. Îți propui să se regenereze tot corpul tău, fizic inclusiv, da? În ritmul în care acceptă și poate să o facă, ușor și în siguranță. Să ți amintești mereu să ai încredere în tine, pentru că ți-ai recuperat și puterea și libertatea și toată energia și toată memoria. Și hai să extindem în câmpurile ei, să ștergem amprentele de pe câmpuri, tot ce a mai rămas acolo din trecut neplăcut. Să curățăm spațiul ei, obiectele ei, unde a stat, unde va sta. Să-și propună să-și construiască un viitor fericit alături de familie, de copilul ei, de familia ei, așa cum este benefic pentru ea și pentru toți cei din jurul ei, să se echilibreze cu ea însăși, cu întreg universul și să vedem ce observi în curățenie. Nimic. Nimic deosebit. Mm. Bine. Robinetul abundenței cum e? E chiar perfect în regulă. Iar Spiritul spune să comunice clar ce are de spus. Este benefic pentru ea să nu mai țină în interiorul ei, să nu-și mai mănânce vorbele. În felul ăsta va vedea, cu cât va comunica mai bine, cu atât va vedea că îi va dispărea și mai repede tusea, pentru că în continuare, dacă se abține să comunice, corpul ei va produce și mai mult mucus. Ca și când corpul ei, fiind biologic, îi reacționează. Acum că și-a dobândit limpezirea minții, claritate, echilibru, va putea să-și facă ordine în idei și să-și exprime gândurile așa cum e mai bine, așa, astfel încât
să se înțeleagă cu toată lumea și să primească informația reciproc. Bun, cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 87%. Mi-a urcat până la 89, dar mi-a scăzut înapoi la 87. Foarte bine. Metabolizare câte zile are? 6. 6 zile. Foarte bine. Este pe drumul cel bun. Felicitări, Larisa. Mulțumesc. Pot să vă întreb ceva? N-am terminat încă, da, asta te întreb dacă mai ai întrebări. Da, dar vrem să întreb unde e mai benefic să locuiesc, în Italia sau Moldova? Cu care e compatibilitatea mai? Italia are beneficitate între 51 și 83, iar Moldova îi dă beneficitate între 17 și 63. Bun, am înțeles. Dar mai ai alte întrebări, Da. Larisa? Nu, parcă e clar. Da, o să reascult și o să înțelegi că toate subiectele, toate punctele pe care mi le-ai scris s-au regăsit în... Și cu jobul care l-am, cât mie, adică dacă ar trebui să-l schimb, rămân. La locul de muncă la hotelul respectiv, în Italia, zici, da? Da, da. Da. 86 are compatibilitate. Da, bine. Ești bine, Da, da. da? Da, da, da. Spiritul ei spune că ar trebui să schimbe ceva în viața ei în momentul în care face de nevoie și nu îi mai place. Dar atâta timp cât faci ce-ți place și dacă ai venit chitită tu să fii asistentă, dar cu timpul a început să-ți placă să fii polițistă, nu este nicio problemă. Misiunea se poate schimba, dar trebuie să fii conștientă. Bine, asta e valabil pentru toată lumea, nu? Că Da. atunci când îți place, trebuie să faci, să simți Corect. și să pleci de acolo, să schimbi locul de muncă, cu locul de colaborare, partenerul de viață și așa mai departe. Corect. Acceptul de publicare, dacă ne-l dai, Larisa. Da, da. Da, mulțumim. Ce ai zi? Dacă te-ai da, asta vreau să te întreb, dacă te-ai regăsit în descrierile Amaliei. Da, da, e așa foarte mult. Și cu oftatul și cu multe, da, într-adevăr. Bun. Închidem aici. Durerea asta care se ia Cu în gâtul. multe. Da, da, da. Am înțeles. Acum, vă deconectați de tot și de toate. Închidem aici.